Salutare tuturor și bun venit la un nou video. În acest episod vom vorbi despre evoluția drapelului României. Însă, înainte să ne uităm la drapelurile moderne ale României, aș dori să ne uităm și la steagurile regiunilor istorice ale României, adică Principatul Moldovei, Țara Românească și Transilvania. Principatul Moldovei avea pe ea un cap de băur și un soare. Capul era pirit frontal, simbolizând puterea, iar soarele simboliza luminația bunei domnii, el fiind între coarnele băurului. Acest drapel mai avea în stânga lui un trandafir heraldic, simbolizând credința, iar în partea dreaptă o lună, în fază de crai nou, simbolizând renașterea. Fondul era roșu, simbolizând vitegia. Steagul țării românești avea un vultur pe el, ținând în gură o cruce ortodoxă. Această cruce era folosită să arate religia muntenilor. Vulturul stătea pe un munte, probabil să arate pământul Munteniei. Steagul avea un fond alb la început, dar peste timp s-a transformat în roșu și după în galben. Transilvania a avut multe drapele și sisteme în istoria ei. Steagul Transilvaniei avea mai multe turnuri pe el, un vultur ca și Muntenia și soarele și luna ca Moldova. Ea fiind sub un control străin de multe ori, a avut multe drapele. Acum este important să notăm care sunt culorile României și ce înseamnă ele. Prima culoare este albastru. Albastrul înseamnă libertatea. A doua culoare este galbenul. Galbenul înseamnă justiție. Ultima culoare este roșul. Roșul înseamnă fraternitatea. Aceste lucruri sunt scrise și în Constituția României. În 1948, steagul adoptat de către revoluționari ca drapel al țării românești a fost tricolorul, albastru, galben, roșu. Pe steag erau două cuvinte, dreptate și frăție. Acest tricolor apare atunci de asemenea în Moldova, în Ardeal și până la Paris, unde este arborat la 26 aprilie 1848 de către studenții români, care salutau noul guvern revoluționar cu un tricolor ca semn al unirii moldovenilor cu muntenii. La data de 24 ianuarie 1859, Alexandru Ioan Cuza a fost ales domnitor al Principatului Moldovei și țării românești, unind amândouă regiuni. Steagul de pe ecran este cel folosit din 1859 până în 1862, el arătând similar cu cel de astăzi, rotit 90 de grade. În 1862, sursele spun că steagul a fost schimbat încât culoarea superioară să devină roșu. Constituția din 1866 a României prevedea la articolul 124 culorile Principatelor Unite urmează a fi albastru, galben și roșu. Ordinea și dispoziția culorilor au fost stabilite de adunarea deputaților în ședință din 26 martie 1867. Astfel, potrivit propunerii lui Nicolae Golescu, ele au fost așezate în tocmai ca la 1848. Acest steag a fost folosit până în 1948 și iar refolosit în 1989 până în ziua de astăzi. În 1947, România a devenit Republica Populară Română, iar în 1948 a fost adoptat primul steag. Steagul avea în mijloc o stemă ce avea un tractor, un grup de 3 furnale pe câmpul unui soare care răsărea, înconjurat de un mănuchiere de spice de grâu, legate de o pamblică având inscripția Republica Populară Română. El a fost repede înlocuit în același an de către un steag nou. Stema acestui steag este diferită față de cel precedent. În 1952, stema a fost iar schimbată, fiind adăugată o stea roșie, aceasta fiind asociată cu socialismul. În 1965 a fost schimbată iar stema, înlocuind RPR cu Republica Socialistă Română. Din 17 decembrie 1989, stema RSR a fost decupată de pe drapele, fiind înlocuită de un cerc gol. El a fost folosit de către protestatari, marcând un stop socialismului în România. De atunci, steagul a revenit înapoi la cel din 1866.